Pullover început de la gât, linață groasă, Andrea 4,5, o ață netoarsă, fără nasturi. Deci punem pe Andrea 64 de ochiuri pentru mărimea L. Și cu unul de aici 64. Tragem o Andrea și lucrăm cu firul în spatele Andrelei. Începem rândul 2, luăm un ochi nelucrat, dăm firul în spate și lucrăm tot cu firul în spate. Am terminat cele 6 rânduri. Deci 3 pe față, 1, 2, 3 și aici tot 3, 1, 2, 3. Acum sunt pe dosul lucrului. Am 64 de ochiuri pentru mărimea L. Da? Iau primul oi nelucrat, dau firul în spate și număr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un ochi, dau firul în față și lucrez. Dau firul în spate. Lucrez încă 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dau firul în față, lucrez un ochi. Deci am 60 de ochiuri, 4 le scad de 60 de ochiuri minus 4, îmi rămân 64, sunt cele care cresc de o parte și de alta a mânecuței și îmi rămân 60 de ochiuri, 10 la un piept, 10 la o mânecă, 20 la spate, 10 la mânecă, 10 la piept. Deci 20 de ochiuri spatele, 20 de ochiuri fața, care le împărțim în două, că avem 2 piepți, și câte 10 ochiuri la mânecuță. Și acum lucrez, deci am lucrat 10 cu un ochi, 10 un ochi, 20 un ochi, 10 un ochi și alt 10. Lucrez până la capăt așa, deci am lucrat un ochi pe dos și acum lucrez 20 cu firul în spate, deci spatele. Șapte, 8, 9, 19, 20. Dăm firul în față, lucrăm un ochi. Acum lucrăm 10 la mânecuță, 2, 9, 10. Dau firul în față, lucrez un ochi și mi-a mai rămas 10 pentru piept. Iau ochiul nelucrat și lucrez cele 10 ochiuri cu firul în față. No, 10 cu unul care l-am luat nelucrat și am ajuns la ochiul pe față. Adaug un ochi, lucrez ochiul cu firul pe față și mai adaug un ochi. Deci așa cresc. Dau firul în față și lucrez de câte ori ajung la ochiul de aici,
cresc într-o parte și în alta câte un ochi. Numai pe față, pe dosul lucrului mergem drept, fără să creștem. Am ajuns la capăt, iau ochiul nelucrat, sunt pe dosul lucrului, lucrez cu firul în spatele andrelei. Acum trebuie să am 11 ochiuri până ajung la ochiul lucrat invers. Am ajuns la ochiul care l-am crescut, lucrez, dau firul în față, lucrez un ochi, dau firul în spate și lucrez în continuare. Aici ochiul crescut, aici ochiul pe dos, aici ochiul crescut. Lucrez ochiul crescut, dau firul în față, dau firul în spate, lucrez ochiul crescut și tot așa până la capăt. Sunt pe fața lucrului, iau ochiul nelucrat, las firul în față și lucrez până ajung la ochiul care e lucrat cu firul în spatele andrelei. Și iară cresc de o parte și de alta a ochiului. Am ajuns aici, da? Și tot așa până ajung la sub braț. Cresc de o parte și de alta numai pe fața lucrului, iar pe dos merg drept. Am crescut de 15 ori, deci am făcut de aici de la guler și până aici 30 de rânduri. Am crescut de 15 ori pe față și 15 rânduri pe dos. Și acum deci primul și ultimul ochi, dacă aici am lucrat pe dos, îl iau pe față și apoi dau firul. Și lucrez acum piepții și spatele, fără cheie. Fiind ața groasă, lucrez cu totul, fața și spatele, numai mânecuța o închei. Lucrez și ochiul care l-am aici. Și acum înșir ochiurile de la mânecuță pe alta andre. Deci ochiurile la care am crescut le las la față și la spate. Și continui să lucrez spatele, apoi trec mânecuța iară pe Andreea, pentru că le lucrez după aceea. Dacă nu avem andrele, ochiurile de la mânecuță, punem un fir gros cu un nac și cu urechile acului înșirăm ochiurile de la mânecuță pe ață. Dacă nu avem Andreea, să punem mânecuțele. Deci de aici, de la guler, unde am făcut cele 3 rânduri numai pe dos, și până unde am pus mânecuțele pe ață, am 22 de centimetri pentru mărimea L. Deci măsurăm de la umăr, de sus, de pe umăr, și până unde ne vine la sub braț, măsurăm pe față și apoi punem centimetru și măsurăm aici. La fel procedăm și când punem la gât. Punem pe Andreea, lucrăm 2-3 rânduri și apoi ne măsurăm la gât.
Am lucrat 50 de centimetri de aici de la gât și până jos. Și încheiem luând câte 2 ochiuri. Dăm firul în spatele andrelei, lăsăm firul slab ca să nu țină și încheiem toate ochiurile care le avem la față și la spate, pentru că nu avem practic nici o cheie. Venim aici așa și luăm, deci așa avem. Venim la ochiul de aici. Îl punem pe Andreea și îl răsucim odată. Și apoi începem să înșirăm ochiurile care le avem la mânecuță unde am crescut. Înșirăm toate ochiurile. Am înșirat toate ochiurile și venim aici, deci la rândul care se termină aici. Și răsucim firul odată. Apoi legăm firul chiar aici. Am legat firul chiar aici la mijloc. Și acum începem să lucrăm. Dacă nu avem Andreea circulară, lucrăm mai întâi mâneca, pentru că nu să putem lucra. Și avem ochiul răsucit și începem de aici. Primele 2-3 rânduri se lucrează un pic mai greu. Deci am lucrat 20 de centimetri, măsurăm la sub braț. De aici până aici. Pentru mărimea L, 20 de centimetri. Am ajuns la cot și acum începem să scadem. Luăm ochiul nelucrat și strângem următoarele 2 ochiuri, le lucrăm împreună. Până la capăt lucrăm normal. Am ajuns cu rândul la capăt, mă întorc la celălalt rând, cu firul în fața andrelei, iau primul oi nelucrat și strâng următoarele 2. Deci numai la început de rând scadem. Apoi lucrăm normal până la capăt. Deci ținem cont un rând, 2, am scăzut la începutul rândului. Următoarele 4 rânduri lucrăm drept, fără să scadem. Am lucrat cele 6 rânduri, deci aici am scăzut, am lucrat cele 6 rânduri. Și acum iară iau ochiul nelucrat, strâng următoarele 2 și lucrez până la capăt. Încep rândul cu firul în fața andrelei, strâng și acolo 2 ochiuri. Apoi iară număr și iară scad. Am terminat rândul, încep rândul următor, iau ochiul nelucrat, strâng următoarele 2 și lucrez. Deci 1, 2 și încă 4 rânduri. Deci ochiul scăzut spre interiorul mânecuței. Am terminat mânecuța, are 52 de centimetri. Și acum închei cum am firul. Am firul în spatele andrelei, deci ar trebui să lucrez cu firul în spatele andrelei, așa închei. Dau firul în spate, iau câte 2 ochiuri și închei mânecuța. Nu strâns, las ochiurile slabe. Dacă ni se pare că rămâne strâmtă mânecuța tot scăzând, în momentul în care ne convine lărgimea, nu mai scadem și mergem drept.
Depinde cât vrem mânecuța de lărguță jos. Deci de la cot scadem până obținem lărgimea care ne convine și apoi lucrăm drept până jos. Dacă vrem mai strânsă pe mână sau mai lărguță. Și încheiem toată mânecuța. Deci mânecuța jos are 34 de ochiuri. Am vrut puțin mai lărguță. Și exact cum sunt, unul într-o parte, unul în celălalt, venim și le ascundem pe sub firele lucrate. Nu le lăsăm nici pe față, nici pe dos, că se văd urât. Am terminat tot puloverul. Acum, fiind lână 100%, după ce l-am terminat, cu fierul de călcat la programul pentru lână, îl calc. Și apoi, la fiecare spălare, deci niciodată nu-l punem în mașina de spălat, îl spălăm de mână. După fiecare spălare se calcă, pentru că la câteva spălări nu putem să-l mai îmbrăcăm. După ce l-am călcat și lucrătura a devenit netedă și frumoasă, plăcută la atingere, nu mai este așa de grosolan, începem să încheiem mânecuța. Și cu acu venim și luăm un ochi dintr-o parte și unul din cealaltă parte până încheiem mânecuța până sus. Și apoi venim un ochi de aici, unul din cealaltă parte, nu strângem firul. Ochiurile care le-am lăsat nelucrate le încheiem unul câte unul. Și tot așa până încheiem mânecuța până sus. Acum începem de la partea de jos cu croșeta cu alb și începem exact de aici din colț. Luând amândouă firele. Deci la un ochi am venit și am luat firele așa. La următorul vin și iau
tot așa, de jur împrejur. Lăsăm firul slab, o croșetă 2 și jumătate. Am ajuns aici la colț, deci am făcut ochiul, vin aici. Fac un ochi și mă întorc. Și apoi continui. Las unul. Las unul. Și tot așa. Începem și la mânecuță. Lăsăm aici un ochi și în al doilea. Gata tunica, tricotată simplu, începută de la gât. Fără nasturi, până în talie, mărimea L. E foarte frumoasă și pe față, deci practic o putem purta pe ambele fețe dacă o închem frumos. Fără model, simplă, pe cât de simplă, pe atât de frumoasă.